Trofeele, punctul lui Andrei, așadar, ziua secundă, Adventure Festival. Dani Modesli și Samir! După drumul pasei, Open SSV, Dani Modesli, Samir Rusu, Andrei Croitor, Sami Plomadă și Sorina Delcu, Liviu Danila. Luis Savan, Mihai Ristea, Silviu Urba, Valentin Ciobanu și Claudiu Cercel, respectiv... Andrei Croitor și Sami Plomadă! Pauze, podiumul clasei Open SSV, material, Andrei Croitor, Sami Plomadă, Dani Modesli, Samir Rusu și Sorina Delcu, Liviu Danila.